Hei, salutare și bine ați venit întunecaților! Acesta este un video special deoarece este o dedicație. Da, este o dedicație specială pentru un YouTuber român care spune povești de groază de câțiva anișori. Este vorba despre Ștefan Mihai. Trebuie să recunosc că el este cel care m-a inspirat și cel căruia îi datorez începutul meu pe YouTube. Așadar am decis să scriu o poveste în care să apară și el. Să sperăm că am făcut o treabă bună. Dacă sunteți curioși, faceți-vă comozi, pregătiți-vă cânița de ceai și haideți să vedem ce preocupări dubioase are Ștefan Mihai în povestea mea. Septembrie 1900, Polonia. Mi-am petrecut primii ani din viață într-un orfelinat infect, unde împărțeam mâncarea sărăcăcioasă pe care o primeam cu șobolanii și cu gândacii. Din pricina mizeriei, m-am îmbolnăvit repede de tuberculoză. Medicii treceau formal printre pătuțurile noastre și notau diverse cifre pe bucăți de hârtie albă. După aceea, asistentele veneau cu o tavă și ne împărțeau medicamente. Era o pierdere de timp. Ni se spunea că este vorba despre un medicament nou care făcea miracole. În realitate, era doar un praf roșiatic de cărămidă pisată, la fel de roșu ca sângele pe care scuipam pe gură în nopțile lungi de iarnă. Spre sfârșitul lunii noiembrie, prin curtea orfelinatului începură să se perinde căruțe. În aceste căruțe erau încărcați copiii ce mureau peste noapte. Unii dintre ei erau găsiți după 2 zile cu nasul mâncat de șobolani și plin de gândaci. Nimeni nu-i păsa de noi. Anii au trecut, iar boala părea să nu mă afecteze. Nu murisem, treceam în rândurile oamenilor drept un tânăr miracol. Mulți se atingeau de mine crezând că astfel se vor vindeca. În zadar, eram singurul care supraviețuise de-a lungul anilor. Boala se domolise și foarte rar mai scuipam sânge. Eram așadar un tânăr de 18 ani, slab ca un băț, cu ochii duși în fundul capului și alb la față ca o statuie de marmură din cele care pot fi văzute prin biserici. Venise vremea să plec. Habar n-aveam ce urma să se întâmple cu mine, dar trebuia să-i eliberez locul. Aveam vârsta maximă permisă până la care puteam fi în grija statului. Cumva această ocazie de a pleca din orfelinat nu mă bucura. Ce urma să fac afară? De bine de rău aici aveam ce mânca, niște haine zdrențuite și nu mă ploua. Dar afară mă gândeam că boala mă va răpune în scurt timp. Urma să dorm pe străzi în frig și ploaie. Mi-a trecut prin cap să comit o faptă necuvenită, să fur sau să sparg geamul unei vitrine. Astfel, aș fi fost arestat și ținut în închisoare pe banii statului. Acolo, condițiile ar fi fost mult mai bune decât străzile infecte ale orașului. Dar grijile mele au fost înlăturate curând. Directorul orfelinatului îmi aranjă gulerul cămășii, apoi îmi îndreptă borul pălăriei spunându-mi: "Hei, bine, George, astăzi este o zi specială pentru tine. Să știi că ești un om norocos. Nu doar că boala te-a cruțat, dar se pare că din senin s-a mai evit un miracol. Să știi că Dumnezeu te iubește, tinere. Află că ai un frate înstărit care vrea să te întâlnească și nu o să-ți vine să crezi. Vrea să faci parte din familia sa. Te așteptai la asta?" Am rămas mut de uimire la auzul acestei vești. Aveam deci un frate? Posibil, dar dacă era atât de dornic să mă înfieze, cum s-ar spune, de ce nu m-a vizitat niciodată în toți acești ani? În fine, nu mai conta, trebuia să profit din plin de această ocazie. Urma să am mâncare, un loc cald unde să dorm și poate chiar și un loc de muncă. O, Dumnezeule, eram cel mai norocos om din lume. O trăsură mă aștepta în fața orfelinatului. Ei bine, iată ce plecare fastoasă mi se pregătise. Mi s-a spus că fratele meu a trimis înaintea mea o trăsură scumpă să mă aducă numai decât la el acasă. Conform vizitiului, bunul meu frate era nerăbdător să mă strângă în brațe. Câte ore a durat călătoria? Trăsura gonea prin pădurea bătrână de secole, preț de ore bune. Vizitiul îmi spunea să am răbdare, căci urma să ajungem curând la casa fratelui meu. Ajunsesem acolo spre miezul nopții. Dumnezeule mare, trăsura opri în fața unei vile ce părea să fi fost construită în perioada de ocupație napoleoniană. Era o vilă luxoasă, cu nenumărate camere și ferestre largi. La intrare, ferestrele erau puternic luminate și era forfotă. Imediat ce trăsura opri, ușile casei se deschiseseră și un domn bine îmbrăcat cu un felinar în mână se îndreptă spre mine. Am coborât buimăcit și m-am lăsat îmbrățișat de omul care venise înaintea mea. Lumina galbenă a felinarului ilumina fața. "Bine ai venit, fratele meu! Bine ai venit acasă, George!" "O, nici nu-ți imaginezi ce bucurie ne-a cuprins pe toți când am aflat că am un frate! Dă-mi voie să te mai îmbrățișez odată!" L-am privit uimit pe acest domn care nu părea să-mi semene deloc. Era la fel de schilot ca mine și la fel de palid. Avea o privire rece și aristocratică.
Mi-amintesc că nu mi-a plăcut pe moment de el. Era îmbrăcat impecabil. Totuși, faptul că a venit el însuși înaintea mea și nu a trimis un servitor, m-a făcut să cred că avea un suflet mare și o bunătate care stătea ascunsă în sufletul său. M-a prins de mâneca hanii și m-a tras după el. Era ceva amenințător în toată gesticulația lui entuziasmată, dar pe moment nu am băgat de seamă acel lucru. Cum pășeam înainte spre intrare, mi-am ridicat privirea deasupra ușii. Două felinare se bălăgâneau în vânt, luminând o placă de lemn pe care stătea scris cu roșu: Casa funerară Mihalkoviț. Habar n-aveam când acea noapte pășisem pragul spre iad. Pe fratele meu îl chema Stepan Mihalkoviț. Mă poftise la masă în salon alături de membrii familiei sale, soția, cei trei copii și câțiva cunoscuți ai săi. Eram cumva stingher, stânjenit de ospitalitatea sa exagerată. Eu nu eram obișnuit ca oamenii să se poarte frumos cu mine. Stepan era însă foarte prezentabil și conversa foarte elegant și articulat, iar prezența sa la masă era impecabilă, afișând niște maniere de invidiat. Dragii mei, mă bucur în această seară să vi-l pot prezenta pe nimeni altul decât fratele meu. George, ridică-te, te rog, în picioare să te vedem cu toții. Ei bine, iată-l, pe fratele meu, nimeni altul decât George Mihalkoviț. Din această seară, viața sa va lua o întorsătură radicală. George, vei face parte din înalta societate și îmi vei fi partener de afaceri. Așadar, bine ai venit, dă-mi, te rog, o îmbrățișare. M-am uitat buimac în stânga și în dreapta, în timp ce familia sa și servitori începură să aplaude și să ciocnească pahare de cristal pline cu vin roșu. Am făcut două plecăciuni scurte și apoi m-am grăbit să mă reașez pe scaun, roșu în obraj din pricina emoției. În acea noapte, familia Mihalkoviț, care aparent mă regăsise, tădu o petrecere în cinstea mea. Serata ținut până târziu, iar pe la miezul nopții, o servitoare negricioasă mi-arătă drumul spre odaia mea. Eram vesel și am mulțumit, femeia însă privi în pământ cu ochii reci și plecă numai decât. Îmi fu oferită o cameră spațioasă, mobilată în stil baroc cu piese prețioase. Dumnezeule, afacerea cu pompe funebre a familiei Mihalkoviț părea să-l fi îmbogățit pe fratele meu. Focul ardea ambietor în șemineu, iar așternuturile albe și impecabile mă seduceau cu parfumul lor proaspăt. Urma să dorm pentru prima dată în viața mea ca un rege. M-am lăsat moale pe perna pufoasă și mi-am acoperit trupul cu pătros scumpă de culoare violet. Un somn dulce mi mângâia ochii, când deodată am auzit un râcăit la fereastră. Am tresărit și mi-am îndreptat privirea într-acolo. În lumina lunii puteam vedea pe pervazul de cărămidă o lichioană neagră foindu-se. Mi-am făcut cruce din instinct, apoi am aprins lumânarea de alături și m-am îndreptat într-acolo. Simțeam o oarecare teamă, deși vietatea se afla dincolo de geam. Am apropiat lumânarea de sticla rece a ferestrei și prin lumina palidă am văzut o pisică mare și grasă, complet neagră. Am răsuflat ușor amuzându-mă la cât de grasă era, totuși lizeala mea idioțească îmi fu întreruptă la vederea prăzii pe care o căra în colții săi. Era un deget, un deget de om ce părea să fi fost tăiat de curând, căci din rana sa picurau strop de sânge. Am căscat ochii îngrozit, apoi cu un gest rapid am zgâlțit de mânerul ferestrei. Legioana speriată o zbuchei, lăsând în urmă captura. Dumnezeule mare, nenorocita de pisică lăsase degetul pe pervaz. Nu putea să lea cu ea? Am tras în grabă draperiile să nu-l mai văd, căci aspectul său mi întorcea mațele pe dos. Am căutat în jurul meu o icoană sau un crucifix pentru a-mi închina. Nu am găsit însă niciunul. Am început să tremur văzând cum lumânarea se topea încet. M-am trădit în pat râdând de frică, în timp ce ultimii tăciuni aprinși din șemineu se stingeau. Am adormit greu. A fost una dintre cele mai cumplite nopți. A doua zi, fratele meu mă întâmpină la ușă cu o tavă cu micul dejun. Îmi fu oferită pâine prăjită, dulceață și o cană de tablă cu ceai de mentă. Intră el însuși cu tava în cameră și mă servi. L-am privit circumspect și am mulțumit în fugă. Stepan mă privi și ghici imediat că ceva era neregulă cu mine. Ei, George, te rog, spune-mi, cum ai dormit? Par obosit, te-a ținut ceva treaz? Nu a fost îndeajuns de cald în cameră? Mulțumesc, Stepan, pentru toată ospitalitatea. M-a ținut treaz o întâmplare sinistră. Vezi tu, la miezul nopții, nu știu cum să zic, dar stai că-ți voi arăta chiar acum. M-am ridicat și am depărtat cu o mișcare rapidă draperiile de catifea violet. În lumina soarelui de dimineață, pe pervazul de cărămidă se odihnea degetul vinețiu din noaptea trecută. Stepan veni în grabă și clătină din cap îngrijorat. Ei bine, iată, Stepan, la miezul nopții o pisică mare și grasă a venit aici la geam cu degetul acesta. Ascultă-mă, este un deget de om. Îl vezi? Este un deget de om, îți vine să crezi? Fratele meu se îndreptă spre mine și se întoarse privindu-mă oficial.
Îmi cer iertare, George, pentru această împrejurare înspăimântătoare. Foarte probabil că pisica noastră a smuls degetul de la mâna unuia dintre decedații pe care tocmai trebuia să-l pregătim pentru mormântare. Știu că este o greșeală profesională de neacceptat, dar te rog să nu mai spui la nimeni, da? Am atât de multe muncă, casa noastră funerară îngrijește chiar în momentul vorbirii 10 trupuri nesuflețite, iar mormântările urmează să aibă loc mâine. Înțelegi cât de dificil ne este, nu? Stepan mă îmbrățișă și-și ceru încă o dată iertare pentru groaznica împrejurare. Ne-ai chiopul de mine. I-am întors îmbrățișarea și am spus aproape amuzat că se mai întâmplă. Imediat amândoi ne-am pus pe râs și apoi am început să mănânc din bunătățile așternute pe tava de argint. Plimbându-mă prin curtea plină cu copaci bătrâni și desfrunziți, am sărit din spatele casei, răsărind un horn înalt din cărămidă. Am înconjurat vila să văd din ce cameră ieșea. Mi-am imaginat că trebuia să fie un horn în care se uneau toate celelalte sobe și șemenee din imensa casă, dar nu era așa. Hornul acesta răsărea direct din pământ și era construit la cel puțin 3 metri de casă. M-am gândit să-l întreb pe fratele meu care era scopul acelei construcții dubioase, însă atenția am fost sustrasă de câteva căruțe care tocmai atunci intrară în curtea casei. Din ele coborâre servitori, iar fratele meu ieși repede din casă, privind în stânga și în dreapta. Ceva din mine m-a îndemnat să mă ascund și să privesc. Fratele meu strigă către servitorii care descărcară numai mult de 6 lăzi mari închise. Mai repede, mai repede, leneșilor, mai repede! S-a întâmplat cumva să-l vedeți pe imbecilul acela? Fiți cu mare băgare de seamă să nu cumva să dați ceva de bănuit. Mișcați mai repede, am zis. Am lăsat ușa la beci deschisă. Coborâți lăzile numai decât. Fratele meu mă numise imbecil. Am rămas mut de uimire și am început să tremur de furie. Dar aceste sentimente îmi trecură repede, gândindu-mă că probabil se referise la cu totul și cu totul altcineva. Am ieșit din ascunzătoare și am continuat să cercetez împrejurimile casei. Spre noapte, din înaltul hornului început să se ridice lugubru și morbid un fum negru și greu către cer. În acea noapte, fratele meu dădu din nou un ospăț unde invitase pe toți servitorii. Petrecerea ținuse până târziu, iar Stepan nu mai înceta să le spună oamenilor cât de bucuros era că mă regăsise. În capul meu însă forfătau tot felul de întrebări. De ce fratele meu locuia aici, la aproape 8 ore distanță de oraș în pădure? Ce se afla în acele lăzi ferecate? Și nu în ultimul rând, era Stepan cu adevărat fratele meu? Gândurile acestea nu-mi dădeau pace. M-am desprins un moment din petrecere și am început să bântui prin casă. Am găsit ușa bibliotecii deschisă și am început să examinez rafturile încărcate cu mii de volume prăfuite, atent ordonate. Între două draperii grele de catifea se afla un birou de lemn masiv, iar pe el se odihneau mormane de hârtie în lumina palidă a lămpii cu gaz. M-am apropiat și am luat la întâmplare hârtia de deasupra tancului. Pe ea scria: doar un geniu poate da viață organismului perfect, iar organismul perfect este acesta, nemuritor, splendid și nematerial, dar este malefic, sublim, dar malefic. Din sublimarea bucăților de carne perisabilă a bietelor hominide întinse pe masa laboratorului meu, voi extrage esența naturală și sărurile ce alcătuiesc organismul uman. Voi proiecta energiile universale în centrul unei mașinării care va genera astfel un vortex extradimensional dincolo de timp și spațiu. Apoi, cu mare atenție, voi vărsa conținutul sărurilor colectate înăuntru, iar din reacția produsă va apărea fiara. Pentru extragerea sărurilor însă, mai am nevoie de 4 trupuri, soția și cei 2 copii ai mei. Cel de-al patrulea va fi încununarea experimentului, miraculosul om de la orfelinat, cel mai puternic dintre specimenele umane întâlnite până acum. Cu ale sale caracteristici deja speciale și rezistența la tuberculoză, planul va fi un succes. Stepan Mihalkoviț, necromant. Dumnezeule mare! Am aruncat hârtia cât colo și am făcut câțiva pași speriat înapoi a mea. Cuprins de o groază la gândul faptelor ce urma să le comită impostorul acesta, am luat-o la goană vrând să părăsesc numai decât vila. Apoi, gândul mi-a zburat numai decât la cei 2 copii ai lui Stepan și la soția lui. Nu puteam să-i lasă piară. Înapoiindu-mă în salon, ne-am găsit pe cei 3 servitori căzuți pe podeaua de cresie albă, fiecare în câte o baie de sânge. Avea un piept înfipt de câteva mecanisme ciudate de sticlă care păreau să colecteze un fel de esență din trupurile lor. Am privit în stânga și în dreapta îngrozit de lucrurile care o luaseră razna cu totul. Am prins un topor în mână și am început să mă furișez. Mi-am adus aminte de spusele fratelui meu de peste zi. Mi-am adus aminte de faptul că servitorii trebuiau să ducă în beci niște lăzi. Am examinat atent planul casei și am găsit numai decât ușa beciului, ascunsă după o draperie grea de catifea cu franjuri galbeni.
Am intrat cu atenție și am început să cobor treptele lunecoase. Am înțeles numai decât de ce erau lunecoase. Erau mânjite cu sânge. Ușa beciului era plină pe dinăuntru de scrieturi. În mod clar, niște lucruri odioase trebuia să se fi petrecut în adâncurile acestei case. Strângând toporul în mână, am coborât scările mâluase și curând am ajuns într-un laborator odios. Eram înconjurat de fel de fel de vase de sticlă în care bolborăseau licori viu colorate. Maltare de manuscrise și schițe ale unui monstru odios puteau fi văzute pretutindeni. În mijlocul pivniței, pe podeaua rece de piatră, zăceau cadavrele soției și copiilor lui Stepan. M-am crucit înspăimântat, stăpânindu-mi lacrimile de groază. Din trupurile lor măcelărite ieșeau aceleași mecanisme care extrăgeau esența lor materială. Doar într-un colț întunecos l-am văzut pe Stepan. Se afla în fața unui furnal în care flăcările focului ardeau furios. Chiar în acea clipă l-am văzut împingând un sicriu în focul roșu. În acel sicriu se afla un om desecat de esență. Imediat fu cuprins de flăcări și un miros oribil umplu încăperea. Brusc, Stepan se întoarse către mine. Ai picat tocmai la țang, dragul meu frate. Tocmai vreau să te caut și să împrumut din sărurile tale o mică cantitate. Desigur, ar fi trebuit întâi să te decapitez, căci aceste săruri nu pot fi extrase în cazul tău decât din măduva coloanei tale vertebrale. Bine ai venit, deci. Ești cel mai de preț exemplar uman pe care l-am întâlnit. Dacă te întrebi cum am aflat de tine, ei bine, trebuie să știi că presa vuiește. Tânărul miracol care a înfruntat tuberculoza. Bun venit în crematoriu. În aceste furnale ard cadavrele desecate de esența umană. Din cenușa lor prepar sărurile speciale. Am strâns până acum sărurile a 300 de oameni. Acum e rândul tău. Nu va dura mult. Te voi decapita, voi colecta esența, apoi te voi împinge în acest cuptor. După câteva ceasuri, îți voi colecta cu grijă sărurile din propria ta cenușă. Știu că poate pare o nebunie, dar doar așa putem evita o apocalipsă, o nenorocire fără margini, o nenorocire cosmică. Trebuie să te sacrifici, George. Trebuie, ascultă-mă. Trebuie. Iar acum să înceapă ritualul. Omul părea să-și fi pierdut mințile cu totul. Stepan se întoarse către o instalație alchimică cu licori colorate și începu să rostească o incantație odioasă. Încremenisem la văzul schimbării ce pusese stăpânire pe întreg spațiul. O douăoare de neimaginat umplu încăperea, în timp ce spațiul părea să se curbeze în jurul nostru. În mijlocul încăperii apăru o spărtură în timp și spațiu. Un vortex luminos prins a se învârti cu o viteză uimitoare. În jurul nostru, toate obiectele începură să zboare. Cărțile, paginile cu notele odioase, chiar și câteva ustensile alchimice din sticlă. Am început să tremur de spaimă când deodată am văzut din vortex ieșind o formă umană translucidă de o urățenie de nedescris. Stepan a început să țopăiască frenetic. Am început să tremur și am scăpat toporul din mână. Am început să mă crucesc și să plâng de frică. Eram pierdut. Dar la scurt timp, spectrul acela translucit căpătă un contur precis și lua forma unui monstru oribil de două ori mai înalt decât mine. Monstrul privi cu ură în jur, apoi se apropie cu pași greoi de Stepan. Acesta a început să tremure cuprins de extaz. Oh, în noaptea asta se va sfârși totul. Planul meu va fi încununat de succes. Monstrul se opri o clipă și apoi, cu un gest fulgerător al brațului, îi smulse capul de pe umeri lui Mihalkoviț. Un frig mi-a cuprins trupul neînțelegând nimic. Monstrul s-a apropiat de mine și m-a privit adânc în ochi. Brusc, o vrajă odioasă a început să pună stăpânire peste mine. Nu primesc esențele oamenilor inocenți. Stepan este un suflet blestemat care acum se chinuie în iad. Nimeni nu poate sluji ucigându-și propria familie. Cel ce mi-este servitor trebuie să-mi aducă sângele oamenilor vinovați, care au comis fapte odioase, nu oameni inocenți. Vreau sângele ucigașilor, al violatorilor și al tâlharilor. Cu glas tremurând i-am răspuns. Te rog, nu mă ucide. Nu te voi ucide. Te voi face servitorul meu în locul impostorului de Stepan. Îmi vei aduce toți nelegiuiții lumii și le vei colecta esența pentru mine. Uraja pusese stăpânire pe mine și am îngenunchiat făcând plecăciuni până la pământ. Da, stăpâne, așa voi face. Dar de ce oare numai nelegiuiți și răufăcători? Stepan plănuia să-mi corupă esența cu săruri ale oamenilor buni, inocenți. De aceea și-a sacrificat familia. A căutat cele mai inocente și inofensive săruri din inimile angelice ale copiilor săi. Aș fi devenit astfel
un monstru slab, fără putere. Astfel ar fi putut să mă înfrângă. În lumea voastră, Stepan ar fi trecut drept un erou. Dar tu mă vei hrăni cu esențe corupte de ucigași și de tâlhari. Iar eu voi crește din ce în ce mai puternic și mai plin de ură. Curând, lumea va fi a mea. Ei, bine, iată că am ajuns și la finalul acestei povestioare. A fost un pic mai lunguță decât celălalt, dar eu cred că a meritat fiecare secundă. Sper ca Ștefan să fie mulțumit de identitatea și de locul de muncă pe care l-a primit în această istorisire odioasă. În același timp, trebuie să îi mulțumesc lui Ștefan și să apreciez faptul că a fost foarte deschis în ceea ce privește această mică colaborare. Este o experiență interesantă pe care mi-aș dori să o am și cu alți youtuberi. Povestioarea am scris-o în vreo 3 ore la o cafea, așa că efortul depus nu a fost prea mare. Iar voi, dacă v-a plăcut această istorie serie necurată, vă recomand să ascultați și celelalte povești de pe canal și să vă abonați. Eu sunt George și până data viitoare, aveți grijă de voi!